Bună dimineața de la Conacul Buzdugan, unde am avut convenția. Suntem pe final și parcă vremea vrea să ne facă în ciudă. Cum arată astăzi? Restul celorlalte două zile, din păcate, a fost un pic cam friguț, dar asta este. Și noi ne-am apucat acum să facem o omletă. Aici, Florin, salut, bună dimineața! Bună dimineața! Cum, știu că ieri țipai, aseară țipai după mine să-ți opresc burgeri. Am mâncat niște burgeri foarte buni. Da? Sper să fac și o omletă la fel de... Ia da? Să vedem. Facem aici o omletă, dar nu o facem, oricum, cu de toate. Cu de toate. Tradițional. Și mai avem surpriza, să spun așa, este că mergem și o facem cu nimic altceva decât ecozum. Ecozum verde. Și acum o să mai avem o chestie, mai am o chestie suplimentară. Recuperator de căldură, parcă îi spune. Ne arăți un pic cum... Ia să vedem, Marian ne ajută să o, să o vedem. Da. Toată lumea e curioasă, spectatorii aplaudă. Da, le încoace pe astea. Ia să vedem ce... A, se descurcă. Deci facem ușor, ușor. Bună ziua. Au venit cu suplimente, iau-te. Bună dimineața. Așa, ăsta este recuperatorul. Bună. Care... E reglabil. E reglabil. Aha, și se pune pe sobiță. Și practic flacăra nu mai iese pe aici și se oprește aici. Iar aici venim cu tigaia. Auto. Deci asta este recuperatorul care va ține flacăra aici în interior și va avea mai multă putere. Haide să vedem la ce se întâmplă acolo la roșii, la omletă. Mai vrei roșii? Nu, mai ne-am cam pregătit. Ce găsim în ia uite, de toate. Într-asta unui camperist. Da. După 3 zile. Ia uite, dimineața. Aici avem niște ulei grecesc. Da. Wow. Frumos. Aici a fost aseară after party, dragilor. Cu 2 zile înainte, pe aceste jante s-a preparat un vânat foarte bun. Un ceaun, două ceaune au fost, unul de mistreț, unul de căprior. Să-mi spuneți cum ești la prima participare tu, Florin, de la Green Campers. Așa. Și cum ți se pare evenimentul? A fost extraordinar. Foarte bine organizat. Dar nu mai vii. Ba da, o să vin cu siguranță întotdeauna. Mulțumesc mult. Și mulțumim pentru implicare. Mulțumesc. Și domnul de la? Smiley Camper. A doua oară la eveniment. Da. Dar voi ca participare, pare mi se că sunteți la a treia ediție. Și cum ai avut, cum ți-a părut ediția asta? Foarte frumoasă, mai reușită decât celelalte. Pentru că a fost în Moldova. Nu, în primul rând pentru că a fost în Moldova și nu neapărat pentru că celelalte n-ar fi fost bune, dar probabil că începe să-mi placă din ce în ce mai mult. Fiecare ediție la care vine, din ce în ce mai frumos. Asta înseamnă și progres. Asta înseamnă că la anul voi fi din nou aici. La convenție, nu neapărat aici, da. Aici, la convenție, sigur da. Bine, mulțumesc mult și ne vedem. Succes pentru organizarea următoarei ediții. Mulțumesc tare mult. Și pornim ecozumul, o să-l pornim cu o brichetă de asta. Cu o bucățică din aia, de la Lidl. Da, ca să o ia mai repede. Vom și-l băgăm între lemne undeva aici. Atât.
Gata. Lăsăm un pic să aprindă și dăm drumul direct la treabă, nu? Nu trebuie să se facă jar. Păi aia e, ăsta e avantajul că, uite, deja tu poți să pui acum tigaia și să începi să faci, da? Exact. Cum ai zis, o lăsăm puțin să o ia. După care punem recuperatorul de flacără, pentru că ăsta, de exemplu, uite, vezi, ține flacăra aici. Da, dacă bate vântul un pic, la noi e n-are importanță de vânt, dar flacăra nu mai iese pe lângă tigaia. Deci dacă pui acum tigaia, vezi, practic în câteva minute, uite, iese pe aici, pentru că e mult, dar nu e o problemă. Da? Și practic în 5 minute poți să te apuci să faci mâncarea. Da. Chiar dacă bate vântul nu e nicio problemă, pentru că el e foarte bine. Auzi cum sună. Da. Deja cum se evaporă apa, asta înseamnă că începe să se încingă. Pentru că aici avem dita mai flacă. Nu se mai poate să prindă una pe ea în curând. Am pus puțin ulei. Și ca să vedem când se întinge, îi punem așa un pic să vedem cum se vărsă. No, deja putem să punem. Deja sfârie. Deci cu câteva lemne. Ați fac mai multe ture, cred că vreo trei. O trei ture, nu e o problemă. Dar țin lemnele pentru trei ture? Țin, nu? Vedem. Avem, mai avem aici câteva scândurele. Nu e o problemă. L-am pus un pic strâmb și să ulei într-o parte. Îl îndreptăm noi acum, imediat. Băgăm o... Marian, dar poți să pun mâna aici sau mă voi arde? Ia vezi. E muștar. Ia vezi. Oh, e chiar rece. Deci nu se întinge. Înseamnă că are o izolație foarte bună. Se muștar de bine. Bine. Și încă nu e flacără mare. Mai e un pic ridicat. Yummy, yummy. Ia să vedem acum. Asta este a doua tură. A doua tură și lemne. Aceleași primele lemne. Cu aceleași prime lemne. Când ai văzut-o prima oară, am înțeles că te-ai uitat la filmul meu făcut acum, nu știu, de Revelion am făcut. De Revelion, da. Da, am făcut... Nu m-a impresionat pentru că mi s-a părut că e foarte mare. Uh-huh. Era ceva monstruos, nu aveam loc să-l car mașina, dar acum, văzându-l cât de mic e și cât de eficient, parcă mi se pare o achiziție super bună pentru... Pentru rulotă. Zona asta de rulotă, de autorulotă, da, da, da. E foarte bun. Adică să-ți faci ceva repede... Da, cred că merge să faci și cartofi prăjiți. Oho, oho. Orice mâncare. Uite cum arată.